Partenerul general al emisiunii, Zahăr 5 inimioare. Seara, de câteva zile, diminețile sunt mai interesante și mai dinamice datorită show-ului matinal Taco Eutro. Cei doi prezentatori, Alexei Botnarciuc și Alexandra Batanova, formează un tandem perfect și vin în casele dumneavoastră cu informații proaspete și multă dispoziție bună. Azi au venit și la Iubește Viața să ne zică cum s-a schimbat viața odată cu noua emisiune matinală de la TV8. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Ce faceți? Cum s-a schimbat viața voastră cu emisiunea? Ну, мы точно стали гораздо раньше вставать. Для того, чтобы быть в эфире с 7 часов утра, нам приходится вставать в 5. Поэтому график пришлось пересмотреть. И теперь в детское время я уже сплю. То есть, если бы была еще передача «Спокойной ночи, малыши», я могла бы ее посмотреть и лечь спать. La ce oră vă culcați acum? Я в 9, а Леша вот не такой дисциплинированный. И знаешь, как отличается теперь моя жизнь? Раньше я хотел спать только вечером, а теперь я хочу спать еще и утром. И утром, и вечером, и в обед я хочу спать. Ну, то есть для меня 5 утра – это практически ночь. Я могу сказать, что я не утром просыпаюсь, а ночью. Ну да. Мы лезем, как за схемаши, и тимпул, и сэр. Особенно, когда ты просыпаешься 5 утра, темнота, туман, и ты пробираешься сквозь туман на любимую работу. На любимую работу. Повестите мне, что вы делали раньше, когда вы пришли на ТВ-8? Как была ваша жизнь, и как она изменилась сейчас? Ну, я продолжаю работать и сейчас, я работаю журналистом, сейчас я политический корреспондент на портале newsmaker.md, то есть я совмещаю утреннее шоу со своей основной работой. В принципе, мой род деятельности не поменялся сильно. Мой род поменялся немножко, я стал больше говорить своим ртом. Până acum cântai mai mult, acum vorbești, nu? Eu продолжаю петь. Așa. Ну да. Я и в эфире у нас пою. Он всегда поет, он не может. Я просто смотрю, что у вас в передаче так все красивенько, формат есть. У нас ничего подобного нет. Мы делаем все, что мы хотим. Мы импровизуем чиной, да, мульта вот сиштей. Да. Ну, Леша продолжает работать оперным певцом. Ну да, у нас призвание по жизни. Завтра начинаются репетиции, и теперь начинается жизнь еще хуже. Какие репетиции? Имедиату по эмиссионе, ну? Да, я поеду сразу завтра после эфира, я еду в театр, начинаем репетировать оперу. Какую? Боэма. La Bohème. Deci aveți un mod de viață acum extrem de alert. Da. Nu simțiți extenuat, că sunteți extenuați sau că sunteți obosiți sau a trecut prea puțin timp? Нет, времени достаточно прошло после первой недели, которая длилась 6 дней, потому что мы начали работать 20 октября, в день выборов. Я почувствовала, вот закончилась неделя, я такая, ну все, можно выдохнуть, а потом, ой, это же с понедельника опять начнется, это очень трудный график, я никогда не работала в утреннем эфире, я вообще никогда не вставала так рано, чтобы идти на работу, улетать куда-то, да, а работать... Cum este o emisiune zilnică în direct de dimineață? Să știi că, uite, orice nu s-ar întâmpla, eu dimineața trebuie să fiu aici în direct. Нам просто, в ухо говорят, через 30 секунд мы выходим в эфир, и все, там внутри бабочки начинают летать, и ты начинаешь работать. Самое главное – не останавливаться, это как в биатлоне. Еще самое главное – это с юмором ко всему относиться, потому что из-за того, что мы работаем в прямом эфире, первая неделя все равно, пока команда настроится, пока режиссеры, монтажеры, все… Пока подпишут наше заявление об уходе. Мы периодически начинаем что-то говорить, а заставки вылетают очень поздно. И ты просто стоишь и видишь эту заставку, которая вылетает не в тему. И... Ну, ты объявляешь о том, что вот да. сейчас вы на экране увидите. Рубрика, а она не появляется. Это еще и фармикул трансмиссион и директ. Да, я не знаю, что произойдет. У нас 2 дня назад в эфире яйцо разбилось. Да, да, да. Кумадика, Лешу кормили яйцами перед концертом. Хотели пытались кормить сырыми яйцами, но не получилось, потому что прям в студии яйцо разбилось. Саша. До меня не долетело, в меня просто кидал редактор яйцо, потому что я все испортил. Чалте моменты амазанте цавут? Тим де aceste zile. Ну вот, например, в один эфир мы вышли без связи с режиссерской. Никто не проверил звук.
Ну да. И мы просто... Ну то, что никто не приехал, не успели. То есть из-за того, что там много было всяких других мелочей, оно просто вылетело ввиду того, что как раз мы настраиваемся. И мы пол эфира отработали без связи с общественностью. Дело в том, что наш продюсер Катя, она была уверена, что она с нами на связи, потому что она говорила нам что-то, и мы это делали. Ну, вышло так, что мы интуитивно. Да, у нас изначально появился контакт без микрофонов, а потом уже с микрофонами. Да, с антуплачу нового шачева. Что у вас там в ухе, что вам говорят? Până când nu mi-a spus nimic, dar o de aștept o sugestie. Spuneți-ne, ce vi se pare cel mai complicat? Я уверена, что самое сложное, вот сейчас я даже не могу ни с чем сравнить, это вставать утром. Потому что все остальное – это кайф. Нам весело, у нас отличная команда. Ну, мы получаем удовольствие, на самом деле. То есть вот этот час, что мы в эфире, нам комфортно, у нас нет никаких проблем, трудностей. Мы можем пошутить по любому поводу, и поэтому все хорошо, но вставать утром. Самое крутое, это когда я там просыпаюсь, понимаю, что жить не хочется, что хочется просто выключить телефон и уехать куда-нибудь в лес. Но самое прикольное состояние, когда мы провели эфир, и мы знаем, что мы после эфира выйдем с девчонками, посидим, попьем кофе, выдохнем после всего эфира, обсудим, придумаем какие-то новые веселые штучки. Угу. И вот как бы постпродакшн, он интереснее, то есть внутри мы работаем, а потом мы выходим, и вот в этом хорошем настроении, когда, о, у нас крутой эфир, ну, его еще не было. Алексей, апропо де продукатори, мы întrebai, чем я здесь în casă, să știi că nu, numai ce, 3 секунды урмы. Да. M-a rugat să te provoc să ne cânti ceva. Конечно, никогда же такого не было. Я никогда нигде не пел. Никогда такого не было. Хайтер, мы тебя ascultăm cu multă atenție, să știi. В песню, да? Любую. Шашам вине кыте дате дороле. Все, больше я не пою. Паша, continuu, te rog. Foarte... Нет, знаете как, представьте себе, что вы идете на какое-то крутое мероприятие, вы сидите в ресторане, допустим, к вам подходят гости и говорят, вы не могли бы нам здесь провести сейчас кое-что? В то время, когда вы хотите отдохнуть, посидеть и расслабиться. Леша, какое отдохнуть? Не спустя чего де вин, ты симти релаксант, ты симти комфортул студиоу. Нет, нет, я как раз вот я расслабился, вот тут так хорошо греет вот эта штука. Да, и уютно. И не хочется петь, потому что пою я работаю, а отдыхать хочется вот с чаем, с такими красивыми женщинами. Ой, Леша. А по поводу эфиров, очень-очень классно, вообще мне так это запомнилось, и я думаю, что я буду очень долго это помнить, даже если я перестану здесь работать. Мы вот где-то 3 дня, наверное, после каждого эфира, или 4, эфир заканчивался, девочки выбегали к нам из режиссерской, и мы все вчетвером обнимались. Не, это так трогательно было. Обнимашки. Deci, vreți să spuneți că aici așa, într-adevăr, o echipă care oferă foarte multă căldură, e ca acasă, nu? Ну, это вообще чувствуется на всем канале, это не только наши передачи касаются. У нас визажист Кристина. То есть у человека рабочий день был нормальный. Массажист кто? Визажист. У нас есть массажист? Нет, у нас нет массажиста, у нас есть визажист. То есть у тебя массажирует, а я в пути ведущий. Да, это совел. И Кристина просто в какой-то момент начала, ну, с понедельника, начала приходить в 6 утра, чтобы нас красить для эфира. Ну, у человека был нормированный рабочий день, нормальный график. И она, в принципе, могла бы и отказаться, сказать, ребят, я на такое не соглашалась, но она говорит, а как я вас брошу? Ну, это приятные какие-то моменты, ты понимаешь, что людям не все равно. Да. Что мы не сами по себе. Потому что мы приходим сюда утром, тут никого почти нет. Она просто еще не знает, что она начнет со следующей недели еще и работать как массажист у нас. Потихонечку готовим. Так она меня Кристина, да. Камейкап артиста. Да, да, да. Все вам там плавки сигурант счет, если укру. Кумба ведется миссия, ну что, норматорл Ан. Эволюция эмиссионной. Это очень вы далеко забрасываете удочку. Вы забрасываете удочку, как мой дед, который учил меня рыбачить. Сбора фарте-фарте репеде. С одной стороны, да. С другой стороны, мне кажется, что нет смысла думать о том, какая передача будет через год. Если мы будем понимать, какая передача будет завтра, тогда мы, ну, то есть тогда она сама через год покажет себя той, которой она должна быть. Ну, мне кажется, что все-таки она оформится как-то. Потому что сейчас это очень интуитивно все. Ну, мы сидим, придумываем все вместе эти рубрики. То есть мы еще пока не понимаем аудиторию, мы не понимаем, что людям нравится, что не нравится. Видите, это называется тандем, под одно слово разговаривать. Ебой. То есть они, ну и зрители сами, я думаю, они присматриваются и понимают, интересно им это или нет. Кто-то пишет там, что хочется меньше новостей.
кто-то пишет. Кто-то пишет, что наоборот хочется больше новостей, больше. Да вы че сентиц, че вря моему публику? Мне бы хотелось. Хлеба и зрелищ, мы как время. Да, я тоже думаю, что по утрам людям хочется настроиться позитива на какую-то хорошую, добрую волну. Я бы вообще была не против медитации проводить прямо в прямом эфире, но я представляю, что Леша из этого устроит. Да-да-да. Причем у меня в этой руке будет бокал с вискарем. Проподи, despre медитации, să știți că vom avea aici în partea a doua emisiune meditație și yoga. Dar până una alta, voi ați spus singuri că formați un tandem perfect, nu-i așa, Alexei? Da. Noi vrem să vă supunem unei provocări, să vedem dacă este sau nu așa. Я думаю, мы справимся. Мы готовы на все. Да. Haideți să trecem la treabă, vă invit să ne sculăm și să luați loc pe scaunele. Deci să înceapă provocarea, să vedem cât de bine se cunosc cei doi prezentatori. Primul cuvânt, deci precizăm că Alexei nu aude absolut nimic, are muzică puternică în căști. Primul cuvânt, kebab. Ia mamant? Kebab. Te mama? Kebab. У ведущей синяк на ноге? Нет. Говори. Кебаб. Я готова отдать тебе свою зарплату? Кебаб. На мне украинский флаг? Иди в баню. Короче, кебаб? Да. Deci, браво. Al doilea cuvânt, экзамен. Экзамен. Хотя бы? Экзамен. Экзамен? Да. О, да? Да. Ничего себе. Но ты кебаб с первого раза угадал. Аша. Интернет. Интернет. Ты сказал, ты гей? Нет, интернет. Еще раз говори. Интернет. Резинка? Интернет. Льдинка? Интернет. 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 Реагент? Нет. Интернет. Ты не мент? Интернет. Интеллигент? Интернет. Что? Да я все уже, у меня заканчивается. Давай еще. Интернет. Интернет. Да. О, браво! Сваржит. Литература. Литература. Я не знаю, какое слово так выглядит. Литература. Идеальнатура. Литература. Литература. Да! Ядрен батон. Алёшка, лидер. Аша, докторат. Докторат. Не, ты знаешь, у меня все время ощущение, что ты меня посылаешь, то есть, да? Мне нет вариантов. Докторат. Да. Докторат. Докторат. Что? Докторат. А? Докторат. Докторант. Да, почти. Докторант. Нет. Твой брат? Ну, он сказал. Докторант. Без докторант. Да, да, докторант. Да, да, да. Аша, агичи. Энциклопедия. Энциклопедия. Тарака. Что? Давай еще раз. Энциклопедия. Да ты не слушаешь. Что ты, что? Опера. Хватит, я же устал. Опера. Хоббит? Опера. Хоббит? Хоббит это ты. Опера. Опиум? Опера. О! Что-то знакомое. А? Опера. Опера. Да. А, опера? Да. А, ну все, я выиграл. Выиграл. Кинематограф. Кинематограф. Видеограф? Кинематограф. Ты пошел нафиг. Ты говоришь, ты пошел нафиг. Нет. Кинематограф. Иде. Давай, хорошо. Первая буква. Ки. И. Ки. Игрек. Ки. Ки. Да что? Ки. Я не знаю. Ладно, говори все слово. Кинематограф. Липотограф. Кинематограф. Кинематограф. Да. Браво. Браво. Наконец-то. Хватит, пожалуйста, у меня уже устали чресла. Еще ультимум кубы. Последнее. Последнее слово. Баклава. Баклава. Молдова? Нет. Баклава. А было бы хорошо, если бы загадали Молдова. Баклава. Пей давай. Нет. Баклава. Молдаван? Баклава. Два. Какие слова? Ба. Ба. Мама. На. Ба. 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 Б. Б. Баклава. Бахлава.
Так, пахлава или... Баклава. Пахлава. Баклава. Ну, почти, да. Да, подаван. Да, да. Нет, не подаван. Я выиграл. Мы имеем еще одну. Такое утро. Можно? Я узнаю, что музыку... Такое утро. Народный артист в нашей передаче. Такое утро. Такое утро. Я люблю тебя, Алешка. Такое утро. Такое утро. Все девчонки здесь твои. Такое утро. Ты хочешь мне сказать, что я должен угадать нашу передачу? Да! Вот, такое утро. Ура! Браво, драгилор! Вас descurcat foarte bine. Da. Într-adevăr, formați un tandem perfect și eu vă urez foarte, foarte multă baftă în continuare la emisiunea voastră. Spesiva. Mai bine. Mulțumim tare mult că ați venit. Rămâneți cu noi, revenim după publicitate. Următorul invitat este promotorul sportului și modului sănătos de viață. Practică yoga, meditația, alergă la ultramaratoane, citește mult și este vegetarian. De ce a hotărât să-și schimbe viața la 180 de grade? Aflăm imediat de la Radu Budan. Bună seara și bine ai venit! Bună seara, Tatiana! Bine am găsit acest studio plin de căldură. Ah, cu mare drag! Să știi că suntem bucuroși să te avem aici, în special pentru faptul că știm că ne vei învăța a medita. Așa ne-ai promis. Haideți să spunem, nu o să învățăm aici să medităm noi, dar o să vorbim despre această temă, deoarece este nu doar în vogă acum, după cum ar crede alții, unii, mulți, dar este ceva care eu cred că este foarte important. Și nu ar trebui lucrurile care sunt importante să fie doar la modă, deoarece moda vine și trece, dar lucrurile importante trebuie să rămână cu noi, permanent. De unde pasiunea ta pentru... alimentație sănătoasă, echilibrată, meditație, mod de viață sănătos? Când eram student, duceam o viață dezechilibrată total. Așa, ca practic toți studenții, cu cartofi prăjiți și fast food. Da, într-un fel sau altul. Și am ajuns până la un moment când vedeam că în viața mea, în loc să meargă în sus, sau într-o direcție care mie mi-ar plăcea, sau mi-ar convine, sau m-aș simți bine, mergea tot mai pentru un hău. Și căutând la unul din prieteni. Apropo, cu prietenul acesta, mai întâi eu îl criticam, că deci el nu mănâncă carne și încercam să-l conving să mănânc carne, să mănânce carne. Și într-o seară la el acasă am văzut o carte despre un maestru spiritual din India și am cerut să citesc cartea și citind în cartea aceea aveam impresia că vedeam ca după o sticlă o viață care este reală. Te-ai regăsit în totalitate. Nu m-am regăsit, din contră vedeam un contrast foarte mare între ceea ce viața care o duceam eu și viața care o duc, hai să spunem așa, unii indieni. Și contrastul ăsta spunea că viața care eu o duc era un fars și viața ceilalte era un adevăr și eu vroiam să gust din acel adevăr. Și am început deja mai mult să-l întreb. Deci, pasiunea ta a început întâmplător odată cu citirea unei cărți. Da, cred că asta a fost una din sâmbure, adică eu mergeam în direcția aceea, dar asta a fost ca prima scânteie sau sâmbure. Zi-mi, te rog, despre meditație. Cum ai descoperit arta asta sau unde ai descoperit-o și cum ai început să o aduci ușor, ușor în viața ta? Citind acea carte, care am luat-o de la prietenul meu, în acea carte se vorbea despre mai multe tehnici, despre exercițiile de yoga, ceea ce înseamnă Hatha Yoga, despre meditație și beneficiile, adică fiecare din aceste tehnici ce aduce. Și am găsit că anume meditație e ceea ce aveam eu nevoie și era cel mai practic. Eu nu știam a face asane, dar în meditație se explică că este foarte simplu, doar te așezi comod, te concentrezi, găsești o floare sau o flacără, adică tehnica pentru mine am găsit-o mult mai aproape și mult mai accesibilă. Și credeam, adică și până acum sunt convins că asta mi-a adus multe beneficii și mă bucur că am mai ales anume acest stil de yoga sau această parte care se numește anume meditația.
povestește-mi cum ai început a face meditație, pentru că cei care se uită acum și ne privesc și nu sunt foarte cunoscători în această artă, pentru că este o artă, trebuie să o studiezi foarte mult ca să o înțelegi. Cum începi a medita și ce presupune de fapt acest lucru? Mai explicit. Maestrul meu spiritual spune că practic toți oamenii știu ce înseamnă meditație și dacă noi ne vom aduce aminte când am fost vreodată în sânul naturii, ca exemplu, așa, și ne-a furat privirea sau atenția, ne-a furat un anumit peisaj. Ca exemplu, ne-am culcat pe spate și am văzut cerul. Și noi câteva secunde nu ne dăm seama ce se întâmplă, dar simțim o bucurie interioară. Sau am ajuns pe malul unui ocean sau la mare, da? Și în momentul acela tu nu te strădui să faci nimic. Pur și simplu în câteva secunde sau în câteva clipe din minte dispar toate gândurile și tu ești în unitate cu natura, cu natura sau cu marea. Și în dependență, fiecare poate să aibă clipe, de exemplu, iarna ninge și pur și simplu tu uiți în sus cum cad fulgi și asta îți deconectezi de la ca un tot insight, ce da, e adică pe lume și când noi, fără să vrem, înlăturăm gândurile, atunci apare această stare de meditație. Da, dar meditația poate fi și indusă. Corect. Anume, asta și înseamnă tehnica de meditație, că exact același sentiment sau aceeași stare tu poți să o practici, să o aduci atunci când tu vrei. De exemplu, dimineața la ora 6 te-ai trezit, te-ai așezat și ai meditat 15 minute sau jumătate de oră, ca să ne structurăm mintea, nu fizicul, dar starea noastră interioară, pentru a fi pregătiți pentru ziua care vine, care poate să fie grea. Exact ca și cum corpul fizic are nevoie de un exercițiu fizic, pentru că dimineața dacă te-ai trezit și ai făcut gimnastică, automat organismul sau fizicul nostru trece într-o stare de... este gata pentru orice, practic. Adică și dispoziția se schimbă, deja zâmbetul, dar dacă te-ai trezit dimineața și n-ai făcut nimic, doar te mergi încet ușor spre ușă, nu ți-ai băut nici ceaiul dimineața, nici nu ți-ai luat mic dejun, exact asta face meditația cu... firea noastră interioară. Apropo despre ceai, te invit să guști din ceaiul nostru de ierburi îndulcit cu zahăr de la 5 inimioare și să îmi povestești dacă tu meditezi în fiecare dimineață sau ai așa zile speciale. Deja mai mult de 10 ani. Așa. Este minim de 2 ori pe zi meditația, dimineața la ora 6 și seara înainte de culcare. Practic cu această tehnică sau cu această practică se începe și se finisează fiecare zi. Deoarece meditația de dimineață te încarcă de energie, tu practic te deschizi pentru energiile universale ca să înceapă a circula și seara... Te eliberează de toate energiile grele, rele și te pregătește și pentru somn. Și seara, da, într-un fel, într-un fel așa e. Că practic noi ne armonizăm și ne pregătim, ne liniștim mintea, deoarece mintea uneori e atât de agitată seara că după ce ne culcăm încă 2-3 ore trebuie să ne calmăm ca să putem să mergem la somn. Ajută foarte mult și în una și în alta. Dar desigur că este de dorit ca adică cel puțin o dată pe săptămână să mergem să medităm împreună cu cineva, că meditația de grup aduc o cu totul altă energetică, adică este meditația singur când ești și este meditația de grup. Atunci când meditezi, este obligatorie acea poziție specială folosită în aceste tehnici la yoga? Nu este... Trebuie să fie o poziție comodă, confortabilă, să nu fie nici încordat, nici foarte relaxat. Contează să fie spatele, adică să fie drept. Adică dacă noi am sta covoieți, nu s-ar primi acel ciclu de energie care ar trebui să meargă, trebuie să fie flux. Respectiv, dacă noi am fi prea încordați, n-am permite energie, dacă am fi prea relaxați, ar merge alte energie, ne-ar duce la somn, ca exemplu. Cam asta e ceea ce ține de... Dar sunt totuși tehnica cum ar fi Hatha Yoga, exerciții diferite sau asane, cum se spune. Aceea ajută pentru întărirea corpului fizic mai mult. Meditația se ocupă mai mult de suflet, de minte, calmarea minții și partea spirituală. Corect. Despre vegetarism. Tu ne-ai zis că ești vegetarian de mai bine de 14 ani? Da, da. Am deja peste, adică în primăvară o să adică fie 15 ani. Adică de 14 ani tu nu ai consumat carne absolut deloc. Da. Însă ai consumat lactate. Da. Încă... Și acum încet, încet vrei să treci la veganism. Da, vreau să fiu vegan și asta m-a dus anume unde eu acum locuiesc și unde eu muncesc. M-a dus să înțeleg mai mult și lumea veganilor sau lumea cu ce se mănâncă
mâncarea dacă nu punem nimic de la animale. Și am mai citit și o carte care se numește Experimentul China. Și în cartea aceea se explică foarte bine de ce, ce boli anume vin datorită lactatelor. Dar fiecare trebuie să-și facă alegerea proprie, adică nimic nu merge obligatoriu, chiar și când începi să faci yoga. De exemplu, maestrul spiritual poate spune, tu poți alege să nu mănânci carne, ți-ar fi mai ușor, să ai rezultate mai bune. Dar este alegerea ta până la urmă. Da, adică fiecare din noi alege dacă e bine. Ca exemplu, până acum eu 14 ani am mâncat carne, nu am mâncat carne, dar mâncam lactate. Respectiv, acum deja am trecut, vreau să trec și la... Să nu mănânc nici nimic de la animale, practic. Nici brânză, nici lactate, ouă. Dar mai ții minte acea primă perioadă în care ai renunțat la carne? Cum ai văzut că se transformă organismul tău? Cum ai simțit, mai bine zis? Eu am simțit o transformare mare. Nu pot spune că este doar datorită cărnii, deoarece când am făcut transformarea a fost o schimbare radicală. Adică eu practic am lăsat... Eu până atunci fumam, serveam alcool, mâncam carne și toate trei au fost în același moment, practic. Am lăsat în istorie. Așa. Și am început să practic sportul foarte intens, am început să meditez. Practic toate la pachet au schimbat radical viața mea. Deci am impresia că organismul tău a suferit un șoc puternic. Și totul se datorează unei cărți. Da, dar cred că după emisiune mulți te vor întreba ce carte ai citit de te-a transformat la 180 de grade. Povestește-mi despre mâncare. Ce preferi să mănânci dimineața? La micul dejun, la moment de unde lucrez eu la fabrica care lucrez eu, sunt peste 100 de produse vegane. Practic, ca să luăm cu noi și să servim, nu contează la mic dejun sau să ne facem dejunul, seara să mâncăm cina, ne este foarte ușor, deoarece avem foarte multe produse. Dimineața, ca exemplu, îmi pun o felie de pâine în toaster, da? Cașcaval. Până la moment mâncam cașcaval, acum deja o să fie ceva care să înlocuiască cașcavalul. La fel, unt și ceva verde să fie, adică o frunză de salată, ca exemplu, sau rucola. Cam asta ar fi mic dejunul și respectiv cu ceai. Dacă uneori simt că o felie de pâine nu ia de jos, mai iau încă una. La amiază? La amiază. La amiază, în fabrica unde noi lucrăm, este permanent cinefani face mâncare pentru noi. Și... Povestește-mi atunci când ești tu acasă, când îți gătești singur, da. De obicei îmi fac o supă cremă și salată. Sau poate să fie cartofi cu rozmarin, sau poate să fie nu neapărat salată, dar o cremă care să ung pe pâine. Da? Poate să fie risotto. Cam asta sunt. Și poate să mai fie și alt tip de mâncare pe care te-am rugat să-l pregătești chiar aici la noi, la Iubește Viața, ca să le oferim o alternativă sănătoasă celor de acasă. Da, și o să facem guacamole astăzi. Guacamole. Deci, hai să procedăm la treabă. Deci, cum ne-a promis Radu, va pregăti guacamole, da? Hai, Radu, să procedăm la treabă, repede, repede, arată-ne în mod expres cum se pregătește acest tip de mâncare. Deci avem ca ingrediente aici avocado, roșii, lămâie, ceapă, un ardei, sare și pătrunjel. Folosești și sare sau încerci Da, folosim și sare, numai că nu este pătrunjel, este... Asta nu-i pătrunjel. Coriandru verde. Eu nu mă prea pricep cu... Eu mai dat din gol, trebuie să lipsi pătrunjel. Pentru această salată se folosește anume coriandru verde. Și salata care o facem astăzi... O folosim și ca salată, dar se folosește uneori și ca cremă pentru dimineața când facem pentru pâine. Acea pâine în care o preferi. Să facem un pic de... Și probabil cei de acasă o să zic, păi, dar el e bărbat, nu mănâncă și el o bucată de carne, așa să țină mai sătul toată ziua, să aibă mai mult forță de muncă. Apropo, referitor la carne, vreau să pun celor de acasă întrebarea. Cum credeți, cele mai puternice ființe de pe pământ, care sunt, cum spunem noi, dacă vrem să fim puternici ca niște tauri, trebuie să mâncăm carne. Câți tauri ați văzut să mănânce carne? Ca exemplu. Dar, de exemplu, leul mănâncă carne. Dar noi vrem să fiu puternici ca un taur.
Practic, majoritatea animalelor... Ierbivorii, într-adevăr, sunt, foarte sunt mai puternice, așa este, da. Și sunt mai longevive. Asta s-a și demonstrat, trăiesc mai mult. Tu crezi că ăsta a fost și un criteriu pentru care ai ales să renunți la carne? Să ai crezut în longevitatea asta? Nu, nu neapărat. Referitor din punct de vedere al celor care practică yoga, practic carnea, energetic, ne încarcă pe noi cu energie... Energia animalului respectiv? Nu neapărat animalului, dar este un fel de agresivitate. Și noi cândva, când eram foarte barbari și foarte diferite războaie sau trebuia să ne apărăm țara sau trebuia să apărăm familie de alte animale care... Așa? Noi aveam nevoie de energia asta agresivă. Dar acum însă nu avem nevoie, stilul de viață s-a schimbat, nu? Trebuie să fim calmi, să nu ne enervăm, pentru că stresul este răspunzător de foarte, foarte, foarte multe maladii. Așa, suc de lămâie, se vede că ai tangență cu bucătăria, felul în care gătești, așa, foarte dezinvolt și așa. Și adăugăm ardei. Este ardei, iute sau moderat? Da, este chili. Și asta e doar pentru cei care iubesc să fie foarte, foarte iute guacamolele care el prepară. Și puțină ceapă. Puțină ceapă, da, dar cred că să fie puțin avocado și să mai punem încă una. Ca să arăte exact cum... De câte ori mănânci pe săptămână, de exemplu, acest tip de mâncare? De câte ori îl pregătești? Acest tip de mâncare eu îl pregătesc cel puțin de 2 ori pe săptămână, deoarece în restaurantul vegan care eu lucrez în Elveția, acolo noi gătim așa tip de mâncare practic zilnic, dar înlocuim anumite mâncăruri. De exemplu, nu facem această salată, dar altă salată, așa. Cum ar fi salata grecească, da? Și sau prima dată eu când găteam acolo, am făcut salată cum la noi în Moldova se face, de exemplu, cu roșii, castraveți și așa mai departe. Și lumea s-a mirat și a spus că le-a plăcut foarte mult. Și cum se face grecească? Grecească? Punem... Repede. Spune, cum se face? Ceapă, roșii, castraveți, măsline, brânză feta și frunze de salată. Nu uităm de ceapă și lămâie. Guacamolele nostru aproape gata. Dacă nu ar fi să fie repede, ar trebui să arate mult mai frumos. Dar fiindcă am avut doar câteva minute la dispoziție... E și asta o provocare să gătești în tip expres. Tu te-ai descurcat foarte bine. Nu cred că au trecut 5 minute la felul în care te-ai mișcat și ai gătit. Cred că au trecut mai puțin. Nu știu. Dar eu zic că arată foarte bine. Nu-i așa, băieți? Arată bine sau nu? De operatorii noștri zic că arată bine. Cel puțin este sigur că gustoasă. Această salată, dacă noi am... cu furculița, am fărămițaua foarte mărunt, se poate depuns pe pâine foarte, foarte bine și este foarte gustos. Zic să-mi iau aici instrumentul meu special. Da. Sunt curioasă tare să și gustăm, să vedem cum este la gust. Să-mi iau așa. Că am mai încercat această salată, ce-i drept. E într-adevăr foarte, foarte gustoasă. Sigur. Bravo, că... te-ai descurcat foarte, foarte bine. Ai ieșit așa cum îți doreai? Da. E bun? E sănătos? V-am oferit, dragilor, o alternativă. Radu, îți mulțumesc tare, tare mult pentru că ți-ai împărtășit experiența ta de viață. Vă mulțumim și vouă că ne-ați urmărit. Pregătiți și voi această salată care se pregătește foarte, foarte repede și e chiar gustoasă. O seară bună și numai bine! Partenerul general al emisiunii, Zahăr 5 Inimioare.